Salutator, bine v-am găsit la acest episod. Astăzi ne jucăm iar acest joculeț cu knife-uri. Oh shit, knife-uri. Am uitat, bă, că verbele în engleză nu se zice, în fine. Cu nice, cu knife, în fine. Cuții de. Deci ne jucăm pur și simplu. Și vreau să deblochez următoarea zonă. Dacă nu o deblochez, mă supăr și arunc pe geam telefonul. Nu am nevoie de glovo, no. Așa. Și mi s-a pus și ca și când mi s-a arătat. Bum, cica, bum, bum. Tu ești iubirea mea, bum, cica, wow. Move, 8, brrr, 6, 6, 8. Întrebare. Bye. În fine, în fână. Trebuie să ne învățăm cuțitul. Yay! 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 Buf! Trebuie să jucăm cu asta, că dacă nu jucăm cu... Puțin mai sus. Nu, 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 nu. Ar trebui să termină pauza. Super greu. Deci, trebuie cu la partea asta. Este cel default. Fiindcă este cu greutatea pe care toată lumea o știe. Bam, cică, bam, bam. Să ai putea să-ți iei un carambit. Dacă știi să joci cu el. Adică eu știu să joc cu el. Ups. President! Buf. President! Am să mă ajut. Vedeți cum stă cuțitul? Bă, eu te cred, am prins pe filmare! Noroc că filmai! President! Fete încă încerc iarăși. President! Ah. Oh, shit! Bine mereu bine. Dacă nu-mi dai, ți bat de seară toată cartofa. Îți dau la cartoafă. Mr. President. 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 Mr. President. Încerc și să cânt și ceva, dar la cât de chițeitor sunt eu, sigur nu o să-mi iasă bum. Deci aici trebuie. Băi, băiatule, bă, stai tu cu minte. Cu ochii închiși, fii atent, cu ochii închiși. Am nimerit și eu vreuna. Deci, cu ochii închiși. Nu te cred, am nimerit una! Dar acum eu urmează sunt cu ochii închiși. Oh my god. Vrei să-l conving pe Cristi Channel să filmeze iarăși? Că eu pot să-l fac.
Boom. Jagalaga. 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 Jumbi bumbi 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 boom pa boom pa boom pa boom boom pa boom pa boom pa boom boom pa boom pa boom boom pa boom pa boom boom pa boom 45 de bănuți de bănuți la deluci boom. Mam. Nu știu dacă știți celălalt cont al meu de YouTube. Și mă jucam ăsta. Și avem undeva la 100k abonați. Și la primul mi-a fost furat contul și mi-a fost șters. Deci cu asta este treaba să nu te răstorni, să nu piși răsturnat și chestia astea. Adică și tu controlezi apăsând. Băi, deci filmam la ăsta și provocam YouTuberii. O deluță. Gata. O să filmez până la 10 secunde. Acum eu avem 7 secunde din câte se pare. Și mâine eram sportul, adică iar s-ar putea să fac fotbalul și vreau foarte mult să jucăm fotbal. Că de ce să nu jucăm fotbal? Ok, mi-a crescut skill. Băi, tu ești serios, copile? Ești ratat? Mă, și cui mai vând eu pasatul? Ia. Buu! Mr. President! Dacă mă cheamă pe mine Vali, eu nu pot să fac, uite, chestia asta. Uite, nu pot să o fac, uite, pe asta. Deci nu pot să o fac, uite, pe asta. Nu pe asta. Asta și apoi pe asta. Trebuie să-mi o fac repede. That's alright, Ashton. Dun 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 dun. Deci dați-o pe asta. Ok. Eu acum le cam dau pe unde văd că eu văd cu colțul ochiului acum. Cred că se duce în jos. Băi, să fii cu minte, să fii cu minte. Caută tu să-ți faci o slujbă. Bene, my ace, goodness, and my brains. Ups.
Se fată bim bam bum, gata, stai la vom se fată bim bam bum, gata. Eu vreau să încerc această chestie. Bă, nu, what? Ce? Nu fac nicio promovare la chestiile astea. Și să nu... Și nu... Ai minut, m-am blocat. Game winner, making you a master of... Da, mă, e foarte simplu. Da, nu mă lasă. Paper, please. Bum, bum. Spate che bum, bum. Ah, m-am prins. Bim. Nu e corect. Ok, deci cam acesta a fost și videoclipul meu. Ne vedem data viitoare. Pa!